mare! Mănâncă! Ce vrei să mănânce? Băile. Pâine? Văd că cape. Nu scap. Mamia. Mamia. Babi? O ții tu în brațe. Acolo pe canapea un topungă. Hai, Filip. Mănâncă! Zică mare! Nu vrea? Închide gura! Înseamnă că o mâncat. Nu mai e foame acum. Îi trebuie ceva cărniță să mănânce. Yoga mare! Nu vrea să mănânce așa. Apoi arunc! O ții în brațe. Da, ataca! Hai, ține. Văd că cape! Nu scape. Nu, hai, ține-o. Poftim. Mâna ei! Poftim, ține de el. Hai, ține. Eu dau coda! Ți-ai coada? No, gata? Nu. S-o las? Nu! Uite-te la mine, dar de ce nu vrei să o las? Uite-te la mine, Filip. Filip, dar de ce nu vrei să...